Salutare, dragi prieteni! Subiectele analizei noastre de astăzi, a zilei 977 a războiului din Ucraina, sunt: potrivit Institutului pentru Studiul Războiului, rușii presează și avansează lângă Pokrovsk și Vuhledar. Zelenski spune că Ucraina va fi forțată să lupte în Europa împotriva Coreei de Nord. Marea Britanie finalizează formarea a 200 de piloți ucraineni. Ministrul britanic spune că în curând aceștia vor zbura cu avioane F-16. Analiștii de la Institutul pentru Studiul Războiului au raportat că trupele ruse au avansat recent în districtul Glushkovo din regiunea Kursk, precum și în apropierea Pokrovsk și Vuhledar. Trupele ruse au avansat ușor spre est și sud-est de Pokrovsk, pe fondul operațiunilor ofensive continue în zonă pe data de 26 octombrie. Imaginile geolocalizate publicate pe 25 și 26 octombrie indică faptul că trupele ruse au avansat recent spre periferia estică a Novotroitski, la est de Pokrovsk, la vest de Novogorodivka, care este la sud-est de Pokrovsk, până la tericonul minei Korecevo, care este la nord-est de Selidove, la sud-est de Pokrovsk. În plus, trupele rusești au avansat recent în zona Vuhledar. În special, filmările recent publicate indică faptul că trupele ruse au înaintat spre vest de Pobeda. De asemenea, se raportează că rușii au avansat recent și la nord de Zlotni Niva și la nord și nord-vest de Precistivka, ambele la vest de Vuhledar. De asemenea, se raportează că trupele ucrainene au lansat recent un atac mecanizat de pluton intensificat asupra pozițiilor rusești din districtul Glushkovski din regiunea Kursk a Federației Ruse. Forțele ucrainene au efectuat un atac mecanizat, probabil intensificat, și la est de Novoputi, care este la sud-vest de Glushkovo. Ziua 977 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 27 octombrie 2024, pierderile totale în lupta ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei se ridică la aproximativ 689.040 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1440 de militari, 4 tancuri, 23 de vehicule blindate de luptă și 39 de piese de artilerie. În discursul de seară al președintelui Zelenski, acesta le-a cerut partenerilor să facă mai multă presiune asupra Rusiei și să sprijine Ucraina în legătură cu probabila intrare în război împotriva Ucrainei a armatei nord-coreene în zilele următoare. Fiecare astfel de zi de război demonstrează că Moscova este hotărâtă să continue agresiunea. Ei nu vor altceva și de aceea încearcă să-și mărească producția de apărare și tocmai în detrimentul eludării sancțiunilor. Și de aceea iau din ce în ce mai mulți complici, precum Coreea de Nord, iar în câteva zile soldații lor ar putea fi pe câmpul de luptă împotriva Ucrainei. De fapt, Ucraina va fi forțată să lupte împotriva Coreei de Nord în Europa. Acestea sunt condiții în care lipsa unor decizii mai puternice din partea partenerilor în sprijinul Ucrainei nu face decât să-l încurajeze pe Putin să investească și mai mult în teroare. Lumea poate opri desfășurarea războiului. Abstracțiile și cuvintele nu sunt suficiente pentru asta, sunt necesari pași concreți. Am dat toți pașii necesari în planul victoriei, ceea ce nu va permite făptuitorilor războiului să devină și mai agresivi. Ne așteptăm la o presiune mai mare necesară asupra Rusiei. Ne așteptăm la mai mult sprijin pentru Ucraina și acest lucru va fi corect, mai spune Zelenski. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Regatul Unit a atins o piatră de hotar semnificativă. 200 de piloți ucraineni au finalizat cu succes antrenamentul cu forțele aeriene regale britanice, RAF. Această realizare, care reflectă aprofundarea cooperării
dintre cele două națiuni a fost sărbătorită în cadrul unei ceremonii de marcare a ultimului grup de piloți care au absolvit programul RAF de antrenament elementar de zbor. Ministerul Forțelor Armate Luke Pollard și ambasadorul Ucrainei, generalul Valerii Zaluzhnyi, au participat la evenimentul din 22 octombrie. Pollard a subliniat rolul critic pe care acești piloți îl vor juca în eforturile continue de apărare ale Ucrainei, declarând: acești piloți vor zbura în curând cu F-16 ucraineni. Marea Britanie va fi alături de Ucraina atât timp cât va fi necesar. Luke Pollard a dezvăluit pe contul său X, fostul Twitter: știați că Regatul Unit a antrenat acum 200 de piloți ucraineni? Astăzi am asistat la absolvirea ultimilor piloți din programul de pregătire al RAF. Dacă mai punem la socoteală piloții ucraineni antrenați în celelalte țări NATO, inclusiv în România, cu piloții pe care Ucraina îi mai are acum la dispoziție, cred că în curând Ucraina va câștiga supremația aeriană și lucrul acesta se va vedea foarte, foarte clar și pe frontul din Ucraina. În ceea ce urmează vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului.
Mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.